Ce? Și tu și? Eu și? Da și? Și da și? Da și? Da și. Și ei și? Ei și. Правда și? Da și ei și? Ei și вообще. Da? Și. Ia și. Cine vine la miez de noapte? Care miez noaptea? Eu credeam că am dimineața. Și ce? Am o să vine. Dar când mai vin de la discotecă? La 9, la 10 eu târziu. Astăzi la dimineața. Dar și mai e cealaltă? Ночная. Да? Да не спать, когда мы постоянная, бытовая. Ну так, ну давай смогу не сон. Lumea îți duce la lucru, dar ei somn. Asta duc lumea la lucru dacă nu e somn. Cine te-ai îmbrăcat așa cu mătahală? Așa nu-i moda. Da? Dar noi așa umblăm la păscut. La flori, la plășini. Dar și te-am luat la păscut? La noi în sat era un singur club și atunci ne îmbrăcam așa frumos. Da, sunt ca niște pionieri într-un singur picior. Zато numai sâmbătă ca și duminică era выходной. A nașii. Ia uite la mine. Ce ai la buză? Pipsic. Cârciuc de prins pește. Ce dai mă seară buzele astea cu untură? Tată, de câte ori să lămuresc? Asta e pomadă igienică. Igienică e numai hârtie de ce o să mai spus? Și de-am zis, cine îmi să plăti discotecile astea tale? Am așa mai călcat, așa e coi, așa mai pe mine. Da? Care stă la pantaloni plini постоянно? Care? Așa capac în pantaloni. Da, ce dai la seara? Nu, spian. Da. Nu, tată, nu voi să mă culc. Și nici mă părăm capul la tăta că v-ați băgat. Nu, tu nu mai înțeles. Și-o stroapă, la fări pe mine, ne-am făcut vechi cărușul, așa, și tu zi la tine seara, rămânem așa. Și acum așa mă gândesc. Da, hai, bun. Poate să mă culc amul la mine pe Da, hai, du-și, culc. Stai, mâine la șoară ești la școală. Mâine sâmbătă, tată. Молодец, когда так не здесь.